Tărâmul făgăduinței, episod pilot la liber, caz 2. Salut! Salut! Ce faci, Edi? Cum ești? Mulțumesc bine, tu? La fel. Ce facem? Începem un podcast? Începem. Un podcast despre românii din America? Da, dar hai să nu fim foarte serioși. Hai să zâmbim Exact, un pic pentru oameni. exact. În primul rând să spunem bun venit la podcastul Tărâmul Făgăduinței. Noi suntem gazdele voastre. Eu sunt Radu și Edi. Iar acesta este primul episod al unui nou podcast despre românii din Statele Unite și din Canada. Edi, hai să vorbim puțin. Unde suntem noi? Suntem pe coasta de nord-vest a Americii, zona Portland. Acum chiar suntem în orașul Vancouver, la nord de râul Columbia. Da. Acesta este acel vest sălbatic, ca zonă, despre care românii știu probabil din filme. Dar ar trebui să specificăm că Vancouver, Washington nu este faimosul Vancouver din Canada, pentru că se confundă. Țin minte când am venit în America, când am spus că merg în Vancouver, toată lumea spunea că tu mergi în Canada. Nu, este un alt Vancouver mai mic în Statele Unite, care de fapt este lângă Portland, Oregon. De fapt, eu când spun la cineva în România că unde stau, nu spun că stau în Vancouver, că e mai complicat. Spun că în Portland, Oregon, pentru că este mult mai cunoscut. Da. Ok. Cred că hai să spunem câte ceva despre noi. Când am venit, de unde suntem? Începând eu, să răspund la întrebarea asta, eu sunt din Câmpul Mușcel, am venit în anul 2008 împreună cu soția și 2 copii. Acel oraș, Câmpul Mușcel, probabil pentru români, rezonează cu mașinile de teren Aro, care au fost construite pentru multe decenii. Ca locație, e clar, undeva la vreo 50 de kilometri distanță de Pitești. Și la voi în Muntenia se vorbește cea mai corectă limbă română, nu? Fără accent? Așa se spune, așa dar... Se spune. Cea mai pură... Eu așa știam. Da, nu se aplică la noi pentru că trăim de ceva vreme în America și cumva limba română nu este folosită tot timpul. Da. Așa că pe tema asta chiar o să folosesc acest subiect să ne cerem scuze pentru dificultatea cu care ne găsim câteodată cuvintele. Încercăm, facem eforturi. Eu sunt născut în Piatra Neamț și am venit chiar aici în Vancouver, zona Portland, cum am spus, în 1998. Din Piatra Neamț, cam atât pentru început. Hai să vorbim un pic despre cum a apărut această idee a podcastului. Da, cred că ar trebui să încep cu website-ul care ai vrut să-l faci acum câțiva ani. Cred că ăla a fost punctul de pornire la idee. E. Am avut o tentativă prin 2018 cu efectuarea unui website pe numele Salut Români, proiect care nu a fost finalizat din diferite motive. Bineînțeles că nu am abandonat ideea, faptul că am rămas blocat la un moment dat, nu a șters, perspectiva de a continua acest lucru și datorită faptului că te-am cunoscut pe tine între timp și folosindu-mă și de experiența care o ai tu în editările video, cumva am zis, e momentul să folosim o nouă platformă și să facem treaba împreună. Da, așa este. Podcasturile au prins teren foarte mult în ultimul timp, mai ales în România. Țin minte că mă uitam pe Spotify acum câțiva ani și erau, cred că, 30 de podcasturi românești, în română. Și mă bucur că în România a prins teren treaba asta pentru că este cea mai ușoară formă de comunicare. Mai ușor decât forumuri sau e-mail-uri sau cum era inițial website-ul care vrei să-l faci. Deci, cumva toate s-au
au evoluat în momentul în care suntem aici, pornim acest podcast. Da. De menționat, scuză-mă că te întrerup, zi. mai sunt și alte platforme pe care se pot face, podcasturi, dar pentru moment asta este cel mai potrivit pentru noi, YouTube, Da. platforma aceasta. Edi, știu că ai găsit ceva informații despre românii care au venit în America pe vremuri. Da, este, de-a lungul istoriei, cred că este un moment marcant, să spunem, care a definit cumva și motivul pentru care am ales noi acest nume al podcastului, Tărâmul Făgăduinței. Cumva am găsit ceva asemănător ca explicație la Antena 3 CNN și ei spuneau că în perioada interbelică peste 200.000 de români au părăsit România cu direcția America în speranța unei vieți mai bune. În ce perioadă ai spus? Interbelică. Interbelică. Da. Și mă rog, reclama de atunci era că America Normal. este cu pavată, eu știu, avea trotuarele pavate cu aur, Da, era reclama. în modul în Da, care da. își făceau ei reclama la vremea respectivă. Bineînțeles că acest fenomen de migrație nu s-a oprit la, eu știu, la perioada interbelică, drept dovadă și noi suntem acum aici la mult timp după Da. și continuă. Ce te-a determinat să vii în America? Sunt mai multe lucruri care ne-au determinat, ca familie în primul rând. Practic din anul 1994, de când s-a născut băiatul, am zis, oare ce perspective avem noi? Poate că ar fi bine să găsim o scurtătură, să ajungem într-o zonă în care este civilizația avansată, o societate Mai stabilă, super dezvoltată. Da. Ce ar fi să ne mutăm într-o astfel de societate? Și gândul ne-a venit America Da. la vremea respectivă. Și am tot Cum ați venit? aplicat Loteria Vizelor. Loteria Am Vizelor? aplicat la Loteria Vizelor pentru America de multe ori. La un moment dat am aplicat și pentru Canada, în speranța că poate o fi mai ușor, pentru că nu primisem răspuns din America. Cumva cei din Canada ne-au trimis răspuns nefavorabil și s-a dovedit că până la urmă a fost o greșeală de procedură. Da. Dar nu am făcut contestații la vremea respectivă și între timp a venit răspunsul pentru plecare în America. Da, din câte am înțeles, să emigrezi în Canada era un drum destul de lung, chiar cu costisitor, ca să zic așa. Da, era scump. Și odată ce dosarul, să zic, nu era aprobat sau se întâmpla ceva, nu era foarte greu să încep din nou. Plus drumuri la București. Trebuia să o iei de la început, Trebuia să o iei de la adică început. costurile de la zero, începeai să plătești tot de fiecare dată. Da. Iar pentru că trebuie să explicăm în episodul numărul 1, care este acum, am vrea să facem o idee ascultătorilor noștri ce vrem să facem, despre ce este vorba în acest podcast. Iar pe lângă invitații pe care îi vom avea din America sau din Canada, pentru că stând în nord-vest, suntem aproape de Canada și sper să avem și invitați din Canada. Vom avea la sfârșitul episodului un set de întrebări prin care vom încerca să vedem care sunt opiniile oamenilor. După ce ei își spun povestea, cum au venit, prin ce au trecut, pentru că experiența noastră este ușoară. Noi am venit cu Loteria Vizelor, dar alții au venit pe vremea lui Ceaușescu, când trecut Dunărea Nord, foarte complicat, refugiați, practic. Și vrei să spui ceva? Da, nu vreau să te contrazic, vreau doar să te completez. Experiență mai ușoară cu Loteria Vizelor. Așa este. Loteria Vizelor s-a dovedit a fi cea mai simplă soluție de a emigra către America. Da. Și singura, cred. Una din singurele. Mai erau căsătorie, adopție, dar era mai complicate. Odată veniți, au fost multe lucruri despre care o să povestim la un moment dat. Sunt niște detalii care merită să fie menționate, lucruri pe care probabil românii
n-au cum să le întâlnească în societatea românească. Și noi am vrea să vorbim despre ce am întâlnit noi aici. Așa este. Cea mai frecventă întrebare pe care o am când mă duc în România, oamenii întreabă, cum e în America? Ce e acolo? Și îți dai seama că realitatea pe care o trăim noi aici este puțin diferită, pentru că distanța e mare, mă rog, știrile sunt prezentate cum sunt și cred că e o idee bună să dezvoltăm puțin subiectul, să vedem care sunt plusurile și minusurile prin care trecem și pe care le trăim noi aici. Acum spunem despre tine concret, cam cum ați decis să veniți în America? Ce v-a determinat? Da, eu am venit în 98 și după cum știm, economia nu era grozavă pe vremea aia, erau concedieri în masă, era foarte greu. Iar când am avut oportunitatea, eu am aplicat doar de 2 ori la loteria vizelor. Nu am crezut că este o porcărie, o minciună, dar de fapt s-a dovedit să fie reală. Am aplicat a 2-a oară și am fost acceptați. Iar motivul pentru care am venit a fost o nouă șansă. În anii 90 îmi spunea cineva, imaginează-ți că ai o mașină care ți se deschide ușa și îți spune hai în America. Cam așa a fost. Vrei să te urci în mașină sau nu? Bineînțeles că marea majoritatea noastră ar fi plecat, dar cam asta a fost o nouă oportunitate, aș zice. Hai să încercăm să îi familiarizăm pe viitorii noștri invitați cu anumite întrebări pe care credem că o să le punem. Nu or să fie aceleași întrebări pentru toată lumea, o să avem discuții în prealabil, vedem ce este mai confortabil pentru ei, cel mai potrivit și mergem împreună pe un set de întrebări. Da, câte întrebări avem? 6 întrebări, cred, care sunt cam standard. Da. Sunt întrebări pe care noi de obicei le punem unul altuia când ne întâlnim la un festival românesc sau întâlnim alți români când facem cunoștință. Deci, care ar fi prima întrebare? Care sunt 3 lucruri de care ți este dor din România? Ok. Locurile, familia, prietenii și mâncarea. Ai zis 4. 4, am zis 4. A trebuit să mai adaug încă una. Tu, Edi? La mine ar fi mult mai multe, dar ca să mă rezum la 3, o să fac aici o șmecherie ca să zic mai multe. Părinții și prietenii o să-i pun în aceeași categorie. Ok. Trișez? Asta este ce să-i faci. Pentru că am trecut un tip deosebit împreună și nu aș putea să-i separ în categorii separate. O altă categorie ar fi acea libertate brută pe care aici în America nu o găsești. Să zicem că iarba verde de acasă ne lipsește, mie și familiei mele. Apoi acel moment în care te decizi să ieși la un grătar, să faci o nebunie. În România e simplu, imediat ai pus câteva chestii în grătar, în mașină, în portbagaj, grătarul și totul este aranjat. Găsești un locșor undeva pe malul unui pârâiaș sau un râu acolo. Și s-a rezolvat. Și s-a rezolvat. Așa era și în Piatra Neamț. Totul era ad hoc. Un telefon dimineață. Hei, mergem? Hai. Era foarte simplu. Nu programări, nu rezervări. Un al treilea lucru de care ne este dor în continuare sunt anumite alimente pe care aici nu le găsim. E acel șorici proaspăt de porc pe care aici nu o să-l găsești. Sunt acele legume pe care le culegeai din grădină sau veneau părinții sau bunicii sau prietenii cu ele și gustul ăla de castraveți adevărați, de roșii sau mai știu eu ce alte legume care pe aici nu prea le găsești la aceeași performanță. Da, sunt, dar nu chiar așa. Iar noi, trebuie să spun chestia asta, suntem cunoscuți, comunitatea română din America, mai ales de vami și americani, că noi aducem țuică, șorici, slănină, ce mai aducem? Dulcețuri. Brânza. Ai zis brânza? N-am zis. Aducem de toate aici. Uneori nu reușim, că sunt unii vameși un pic mai cu exces de zel și le mai aruncă, da? În
general, mai aducem. Mai trecem. O altă întrebare care ar fi următoarea pe listă aici ar fi ce ai schimbat dacă ai lua-o de la început și unde te-ai stabili? Răspunsul pentru mine, nu aș schimba prea multe. Poate că aș fi mai curajos în domeniul investițiilor. Un alt punct de vedere ar fi o cunoaștere mai profundă a sistemului de învățământ american înainte să vii aici. Ar fi fost utilă pentru că... Da, dar nu prea ai cum să-l știi. Aia e problema. Da, n-am avut tangențe înainte Da. și aici ne-am adaptat și noi la ce am crezut. Noi am acționat ca și cum am fi fost în România, dar până la urmă s-a dovedit că anumite informații primite de la școală nu corespundeau cu stilul nostru, cu percepția noastră. În fine, ar fi fost bine să știm mai multe despre treaba asta. Acum, dacă ar fi să ne stabilim, dacă am luat-o de la început, unde ar fi să ne stabilim, tot aici. Tot aici, că e super frumos în partea asta, ne place, ne-am obișnuit cu zona, chiar dacă are ploaie un pic mai multă, dar este totul verde, 12 luni din an, temperaturile rar ori ajung la sub zero, avem deșert în apropiere, ocean, avem munte cu zăpadă, se poate schia, totul este în imediată apropiere, se poate ajunge cu ușurință la ele. Da, ne place aici. Deci asta ar fi locul. Pentru tine? Pentru mine, am mai spus-o, inițial am vrut să ne mutăm în New York. Am avut două posibilități, Atlanta, Georgia și Vancouver, Washington. Situația a fost să vin în Vancouver, Washington și după ce am văzut cum stau lucrurile, ne-am luat gândul de la New York pentru că e mult mai complicat, oraș mare, probleme, viața e mai grea, așa că ne-am stabilit în Nord-Vest și ne bucurăm că suntem aici. Deci cam asta ar fi. Iar dacă ar fi să iau de la început ce aș schimba, probabil să fiu puțin mai îndrăzneț. Dar la început nu ești îndrăzneț că nu știi cum îți treburile. Acum e ușor pentru mine să spun, da, hai că trebuia să fac asta. Nu. Multe nu aș schimba, ca să zic așa. Da. Poate un pic, da, spune. Noi românii avem o vorbă în care se aplică amândurora și nu numai nouă. Dă-i românului mintea cea de pe urmă. Corect. Vorbă înțeleaptă. Care ar fi următoarea întrebare? Cred că ce te-a învățat America? Da, ok. America m-a învățat multe, ținând cont că am venit tânăr. Dar așa, în mare vorbind, cred că să nu judec omul după haină, cum e vorba românului, respectul. În țara asta ești apreciat dacă muncești. Asta am început să gândesc altfel în privința banilor, ca să zic așa, să fac investiții mai cu cap. Parcă cumva valorile în viață s-au schimbat puțin. Cam asta m-a învățat America. Modestie, e normal. Preluând acest cuvânt care l-ai spus ultima dată, din partea noastră și pentru mine, eu zic că modestia este probabil lucru care m-a învățat America în cea mai mare măsură. Pot să spun că am întâlnit oameni care și-ar fi putut etala, eu știu, proprietățile, averile, funcțiile, câte alte chestii pe care eu nu le aveam, dar am petrecut timp prețios împreună, făcând lucrurile să nu fie denaturate, fără complexe. Deci am învățat că aici modestia are un pic altă conotație a definiției. Da, statutul social cumva parcă nu e așa mare, chiar dacă diferențele sociale în America sunt, parcă cumva respectul ăsta îi face pe oameni să fie cam la același nivel. Cred că asta vrem să spunem. Da. Ok, următoarea întrebare. Ce spun copiii despre România?
În cazul meu, copiii noștri, al meu și al soției, copiii noștri își aduc aminte cu mare drag de copilăria petrecută în România. Ei între timp au crescut, au devenit adulți, au familiile lor acum, sunt căsătoriți, au copii, dar totuși în sufletul lor a rămas România și amintesc cu drag de lucrul acesta și își doresc să prezinte România restului familiei lor. Da, frumos. Așa cum au perceput-o ei și mai mult decât atât. Câți ani aveau când au venit? Când a venit, fata avea 6 ani, băiatul avea 13 ani. Ok. Deci ei vor să-și ducă familiile acolo și să le arate un pic și din istoria României, să le prezinte anumite aspecte, civilizația din estul Europei, acolo la locul faptei. Da, e cel mai bine așa. În cazul meu, fata mea e născută în Portland. Pentru ea, România este locul în care mergi să vezi părinții, să vezi... Da, ați fost de multe ori în România. Am fost. La început mai rar, pentru că era mică și am avut părinții care au venit și ne-au ajutat când era mică. Dar după ce a trecut de 5-6 ani, am început să mergem la 2 ani, iar mai recent mergem anual. Da, e frumos. I-a plăcut? Da, absolut. Ea este amatoare de România, pentru ea e libertate absolută. Deci asta îi place asta, și ei. Pentru că stă cu părinții, stă cu bunicii și bunicii știi cum, nu au limite, nu au restricții, dar pentru ea este o nouă aventură, o provocare, da, îi place și se întoarce. Sper când crește mai mare și va fi și ea cu familia ei să se întoarcă înapoi. Sunt convins că așa va face. Ok, următoarea. Aici e puțin... Cum caracterizezi... Asta e una mai grea, o întrebare mai grea. Cum caracterizezi America într-un cuvânt? Nu. Într-un cuvânt e aproape imposibil. Pentru mine ar fi speranță. Pentru o viață mai bună, decentă, speranță pentru copiii noștri, speranță pentru noi ca familie. Revenind la copii, ei sunt absolut recunoscători pentru faptul că au ajuns aici în America și și-au găsit un drum în viață. Pentru ei a fost un lucru fantastic că au avut ce să aleagă, au avut mai multe căi pe care le-au explorat și au ales ce li s-a potrivit cel mai bine. Deci speranța tuturor de a avea un viitor predictibil. Nu am înțeles. În cazul tău? Aș zice oportunitate, pentru că, cum am mai spus, în anii 90 nu erau prea multe posibilități. Pentru noi a fost un nou început. Cred că asta ar fi, pe scurt. Sunt multe de spus, dar mă rezum la oportunitate. Da. Mai avem o întrebare, probabil și cea mai importantă pentru acest podcast. Este America tărâmul făgăduinței pentru tine? Pe scurt, da. Este tărâmul făgăduinței. De fapt, trebuie să menționez că asta va fi întrebarea care va fi chiar la sfârșit. Nu? Da. Asta pentru că e tărâmul făgăduinței. Dar să revin la ce m-ai întrebat, da, pentru mine este tărâmul făgăduinței. Tu, Edi? Și pentru mine este tărâmul făgăduinței, dar există și o nuanță de gri. Deci aș putea să spun da și nu. Da e răspunsul rapid și categoric. Nu vine dintr-o nuanță de gri, cum am mai spus, din faptul că lucrurile nu au stat așa cum ne-am imaginat noi. Fiind idealiști, tineri la vremea respectivă, am avut o percepție oarecum eronată asupra realității din America. Nu a fost ușor, fiecare zi a fost o încercare, fiecare zi învățam câte ceva nou.
Asta nu înseamnă că am abandonat, am mers mai departe, am învățat, am trecut peste dificultăți împreună, ca familie. Și a fost bine. Până la urmă putem să spunem că putem numi acasă America. Da, prindem rădăcini. Da. Asta e adevărul. Timpul trece și copiii, toată situația, cumva viața se schimbă pe parcurs. E adevărat. Da. Să spunem celor care ne urmăresc, cum putem fi contactați? În descrierea conținutului podcastului nostru avem adresă de e-mail și numere de telefon la care putem fi contactați. Mm-hmm. Noi preferăm e-mailul pentru că putem să procesăm informațiile mai bine. Da. Acum este clar că răspundem și la telefon, dar nu putem fi disponibili la orice oră din zi și din noapte. Deci e-mail este cea mai bună formă de comunicare, clar. Da, că avem absolut. timp să ne gândim. Să spunem că suntem doar pe YouTube, nu avem Instagram sau alte social media. O să stăm pe YouTube pentru că e cel mai simplu să comunicăm și este cel mai vizualizată platformă la ora actuală. Pentru moment rămânem pe platforma aceasta. Dacă se schimbă ceva, anunțăm pe cei interesați. Bun, cam atât pentru primul episod. Ce să urăm? Vă așteptăm înapoi la podcastul nostru. Sperăm să avem cât mai multe episoade, cât de curând Și în încheiere, în speranța că v-am trezit interesul cu subiectul acestui podcast, vă invităm să ne urmăriți în episoadele următoare alături de invitații noștri. Vă mulțumim, la revedere! numai bine!